Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, îndreptător credinței și chipul blândeților, învățător înfrânării, te-ai arăta pe tine turmei tale adevărul lucrurilor, pentru aceasta ai dobândit cu smerenie cele înalte. Și cu sărăcia cele bogate, Părinte Ierarhie Iacob, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântească sufletele noastre, îndreptătorile al Ortodoxiei, învățătorile al dreptei cinstiri de Dumnezeu și al curăției, și luminătorile al lumii, podoaba călugărilor cea de Dumnezeu însuflată, Sfinte Părinte Iacob, înțelepte cu învățăturile tale pe toți iluminat. Alaută duhovnicească, roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântească sufletele noastre. Veniți popoarelor să cântăm cântarea lui Hristos Dumnezeu, celui ce a despărțit marea și a păvățuit pe poporul pe care l-a scos din robia egiptenilor că s-a prea slăvit. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi primind în suflet luminarea stăpânului tău, Sfinte Iacob, în șelăciunea cea întunecoasă a lumii ai părăsit-o și ai dobândit mărirea cea mai presus de lume. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi! Crucea pe umerii tăi luând, ai urmat cu viație celui ce s-a răstignit și pustind, prea înțelepțește, ai micșorat patimile prin înfrânare, Părinte, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Din frageda ta tinereței te-ai făcut vas încăpător al harurilor Duhului și cetățean și moștenitor al Sionului celui de sus, Sfinte fericite Iacob, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu, singură fecioară, ai născut pe Dumnezeu, care într-un toate este neîncăput, făcându-se încăput într-un tine din bunătate, pe care roagă să mântuiască pe cei ce te laudă pe tine. Întărește-ne pe noi într-un tine, Doamne, cel ce prin lemn ai omorât păcatul și frica ta, o sădește în inimile noastre ale celor ce te lăudăm pe tine. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Viața ți-a fost plăcută, cuvântul tău a fost îndumnezeit, potrivit cu sarea dragostei, inima ți-a fost plină de umilință, pentru aceasta cu credință te fericim. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Închinându-te Dumnezeescul echipa lui Hristos, celui ce s-a arătat în trup pentru noi, noi. Ai suferit prigoniri, părinte, primești și dureri prea fericite. a și Fiului și Sfântului Duh! Ca o curată te-ai adus pe tine, Domnului, prin omorârea păcatului și jeerfe fără de sânge, ai adus lui ca un ierarh pus după lege și acum și poroarea și în vecii vecilor. Amin. Caldelniță de aur, cu adevărat și năstrapă a manii celei scaun și palat prea frumos al lui Dumnezeu, te numim pe tine, Fecioară. Întărește-ne pe noi într-un tine, Doamne, cel ce prin lemn ai omorât păcatul și frica ta o sădește în inimile noastre, ale celor ce te lăudăm pe tine. Auzit-am, Doamne, glasul economiei tale și te-am prea pe tine, unule iubitorile de oameni. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu curgerile lacrimilor tale, spălându-te totdeauna prea fericite, te-ai arătat vas curat al Duhului. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Cu de toată noaptea, adormind poftele trupului, te-ai arătat făclenia adormită a nepătimirii, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, smerit și blând, milostiv și fără de răutate, și întreg la minte ai fost prea cuvioasă ierarhie Iacob, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Stăpână neispitită de nuntă, care în chip de negrăit ai zămisli pe Dumnezeu, izbăvește pe toți, de ispite și de întristări. Dătătorile de lumină și făcătorile al veacurilor, Doamne, într-o lumina poruncilor tale, povățuiește-ne pe noi, ca afară de tine pe alt Dumnezeu nu cunoaștem. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îndrăgostindu-te de slava cea adevărată, ai defăimat pe față toată îngânfarea omenească și te-ai făcut luminător strălucind prin smerenie. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ridicându-te ai izăbovit în rugăciuni de toată noaptea, primind cu ochiul sufletului razele cele dumnezești, părinte ierarhie, cugetătorile de Dumnezeu, Sfinte Iacob, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu înfrânare multă, cu priveghere îndelungată, cu rugăciune și pătimire cu viase, ai căutat pe Dumnezeu care te-a mutat pe tine către locașurile cele de sus și acum și pururea și în vecii la Amin. Vindecă inima mea cea rănită de năvălirile vrășmașului prea curată, ca o iubitoare de oameni, ceea ce ai născut în chip de negrăit pe cel rănit tropește pe cruce. De adâncul greșelilor fiind înconjurat, chem adâncul cel de nepătruns al milostivirii tale de stricăciune, Dumnezeule, scoate-mă. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Izvoarele lacrimilor tale cuvioase, Marea patimilor celor cumplite au uscat și au pricinit sufletul tău, celui cinstit mânghierea cea de acolo. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi, făcut te de lung răbdător, blând, fără de răutate, cu vios plăcut, smerit și cumpătat, și plin de înțelepciune și de lumină, prea lăudate, Părinte, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Preamăritu-s apomenirea ta, Părinte, împreună cu aceia a păstorilor ca unui păstor bun înțelept de ierarhie Iacob, ca unul ce ai păstorit bine turma ta. Și acum și porurea și în vecii vecilor, amin. Cel ce toate le-a lucrat cu voința, vrând a locui în pântecele tău, cel nispitit de nuntă, îmbogățind cu nestricăciunea ca un milostiv pe cei căzuți în stricăciune. De adâncul greșelilor fiind înconjurat, chem adâncul cel de nepătruns al milostivirii tale, din stricăciune Dumnezeu le scoate-mă. Lumea lăsând și prin înfrânare, supunând cu adevărat trupul ai urmatului Hristos prea fericite, Părinte Iacob, de unde ai dobândit ungerea cea sfântă a arhieriei și acum te-ai mutat către cetele nematerialnice, rugându-te pentru noi toți cei ce te lăudăm pe tine. Cei trei tineri ai tăi au călcat porunca cea potrivnică a lui Dumnezeu de a se închina chipului de aur din câmpul de era și aruncați fiind în mijlocul focului, răcurindu-se, au cântat, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Multe prigoane ai îndurat și ispitiri năslăbite părinte biruind pe luptătorii împotriva sfintelor icoane, ca un râvnitor prea iscusit, luminând pe toți cei ce te vedeau și strigând, Sfinte Ierarhie Iacob, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Cugetând la venirea cea înfricoșătoare a lui Hristos, ai petrecut toată viața în umilință, până ce ai găsit fericite curățire de desăvârșită de păcate, mângâiere veșnică luminare adevărată și mărire nespusă, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu a sufletului te-a arătat miel al păstorului Hristos și păstorind fiind de dânsul, te-ai dovedit în Duhul păstor al celor cuvântătoare părinte, împreună cu ele cântând totdeauna, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Marie, prea cinstită, pururea fecioară, curată și binecuvântată, îndreptarea celor căzuți, izbăvirea celor păcătoși, miliește-mă pe mine, desfrânatul, miliește-mă pe mine, cel ce strig fiului tău, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri pe Dumnezeu care s-a pogorât în cuptorul cel cu foc la tinerii evrei și vă paia într-un răcoială, răcoreală a prefăcut-o, ca pe Domnul lăudați-l și îl prea înălțați într un toți vecii. Sfinte Părinte Iacob, roagă lui Dumnezeu pentru noi, mintea ta cea precurată, luminându-se cu revărsările de lumină cele curate, înțelepțește, a alungat întunericul demonilor și negura patimilor cu viasă, strigând, lăudați-l pe Hristos în veci. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, să zecile cele înroșite în foc ale vrășmașului le-ai stins înțelepte cu ploile lacrimilor tale celor neîncetate și înflecărat de dragostea lui Hristos prea fericite ai ars, spinii stufoși ai poftelor. Ne cuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Turma aceasta înțelepte pe care ai adunat-o cu învățăturile tale și pe cei ce cu credință săvârșesc amintirea ta cea sfântă, cinstită și plină de lumină, păzește-i tale de ispite și de primejdii, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Izvor viu fiind ca una care ai născut apa vieții, sufletul meu cel topi de văpaia păcatului, adapă-l fecioară de Dumnezeu născătoare, ca să te măresc pe tine într-un toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm, să ne închinăm Domnului, cântândul l și înălțându l pe dânsul într-un toți vecii. Pe Dumnezeu care s-a pogrât în cuptorul cel cu foc la tinerii evrei și văpaia într-un răcoreal a prefăcut-o, ca pe Domnul lăudați-l și îl preanălțați într-un toți vecii. Pe Dumnezeu cuvântul cel din Dumnezeu, care cu înțelepciune de negrăit a venit ca să înnoiască pe Adam, cel căzut rău din pricina mâncării într-o stricăciune, din sfântă fecioară în chip de negrăit, întrupându-se pentru noi credincioși și cu gând într-un laude să îl slăvim. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! După multe trude, după multe și nenumărate osteneri și necazuri adevărate, către limanul cel cereste este odihnit, aducând bogăția virtuților celor dumnezeiești prea sfințite, Părinte, cel ce ești podoaba cu vioșilor. Sfinte Părinte Iacob, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, ca pe luceafărul cel de ziua, ca pe o casă a Duhului, ca pe un trandafir plin de bună mireasmă, tainică, ca pe un copac prea înaltă în ramuri, ca pe un părtaș la mărirea cea cerească și ca pe un înțelept ierarh te cinstim, Prea fericite, Părinte Iacob, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, curgerile lacrimilor tale, ajungând din belșug cu adevărat în pământul inimii tale, au hrănit spicul cel copt, care hrănește de apurări pe cei ce cu credință te cinstesc pe tine, ierarhie cu cetătorile de Dumnezeu, Părintele nostru Iacob, și acum și pururea și în vecii vecilor, mine. Ai milă de mine, Doamne, ai milă când mă vei judeca și nu mă... O sândi în foc și nici cu mânia ta să nu mă mustri. Te roagă, Fecioară, care de-a pururea împântece pe tine Hristoase mulțimea îngerilor și strălucitul ierarh Iacob. Pe Dumnezeu, cuvântul cel din Dumnezeu, care cu înțelepciune de negrăit a venit ca să înnuiască pe Adam cel căzut din pricina mâncării într-o stricăciune, din Sfântă Fecioară în chip de negrăit întrupându-se, pentru noi credincioși și cu un gând într-un laud îl slăvim. De frumusețea învățăturilor tale, de strălucirea înțelegerilor tale și de prigoanele pe care le-ai răbdat pentru sfintele icoane, părinte, înspăimântându-ne după datorie, te cinstim pe tine, prea lăudate, ierarhie Iacob, jerfitorule al ziditorului tău, pentru aceasta cu cântări de laudă strigăm ție, Ulește ne pe noi cu rugăciunile tale. Fiecare unde se mântuiește acolo după dreptate și aleargă. Și care altă scăpare este asemenea ție născătoare de Dumnezeu care acoperi sufletele noastre? Toiagul de putere crucii fiului tău dobândind, născătoare de Dumnezeu, cu dânsa nimicim ațățările vrăjmașilor, noi cei ce cu dragoste te mărim pe tine neîncetat. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și porurea și în vecii vecilor. Amin.